Eu zic că o fost mai bun. Cam nu se văzea nimeni, vecin cu vecin, nu, îs mai răi oamenii. De mult le-o fost mai rău, dar ei au trăit mai bine la oaltă. Amu nu. Eu zic că după cât o dat Dumnezeu de bine amu, nu-s buni oamenii. Dumnezeu să vă dea sănătate, numai singur-s. Singurătatea la om cea mai rea. Atâta, cum zic eu, că eu nu zic plâng, atâta vier noaptea singură când mă văd cum am rămas, e musai să trăiesc. Mă ved aici, e singură de noapte. Zdiar bogat și mă cânt când mă văd singură și zbeteagă. Am acolo o grămadă de medicamente, că nu pot trăi, ai că noi lua, de-ai musai să-mi iau. Câte zile mai am, eu mi-am dormit mai. Moarte tot am că ce nu mor să mă iai Dumnezeu. Nu mă pot omorî eu. Până m-a luat Dumnezeu. Eu mă duc așa cum pot, am cârjă și mă duc că picioarele și mânurile nu mă dor. Artă în mine n-am bun nimic. Cu rinichi am, cu inima am, cu stomacul am, cu fiara am. Toate mă dor, dar nu pot suporta durerile. De 7 ani am avut un fecior și mi-a murit. Și de atunci stă bolnavă. Atunci o fost rău de mult când ne-am căsătorit. Noi n-o făcam, n-am avut nici de mâncare, cum fac acum. Masă la nuntă, cum se zice. N-am avut, fără rău, nici eu zic horincă, nici alcool n-am avut, fără niște vermut, o luam nu știu pe unde. Rău o față de amul de tărâu. Când ne-am căsătorit noi,
nu știu ce an, că avem ori încercat mai mult de 60 de când ne-am căsătorit. Na, și am avut 4 copii, au murit, o fost să vă spun, le-a plăcut alcoolul. Și că am băut și fata a căpătat cancer, a murit, s-a mutat de aici până la Românești. Feciorul a murit, am o fată la Arad. Acolo și l-am adus, l-am îngropat aici. De tot o băut, tot din alcool a murit. Și-a rămas cu 2 fete, cu asta și cu una din Arad. Stau aici singură, de mai mult, cum zic eu, nu zdier, nu, mai mult plâng. Când mă văd că am fost 6 persoane și eu am rămas singură, bolnavă, dimineața când pot mă scol și fac foc, că nu mă scol până mai târziu, că singură. E prea bună, cum, stați pe pat, cum i-am eu am trăit, de mult a fost rău, foamete, n-am avut ce mânca. Am foarte bine, foarte bine, nu pot zice că e rău. Nu. Am dat Dumnezeu un bine că iese de tăfelul. Noi n-am avut pinze, nu a fost angajat, n-avem. Am avut ajutori. Cât o trăit el, am avut ajutori de 25, 2.500.000, ca să știi. Am rămas singură cu 1.040.000 lei. Atât am dau pe lună mie. 1.040.000 lei. Că n-am și de medicamente și de trăit. Că eu, dacă-s bolnavă, nu pot mânca orice. Îmi trebuie mâncări ales. Și mi-au compoturi de acolo, mi-au lapte, îmi iau groșcior, smântână, că știi, că de acelea compot de vișine, mai orice dulceț, de acelea pot trăi. Și cu de acelea trăiesc. Na. Și singură nu mi îndemân aici. Aici am fost de când ne-am căsătorit cu bătrânul. El, cum zic, a murit în ziua de Crăciun, noaptea, anul ăsta. Și de atunci am rămas singură. Nu pot, ce părere să am, nu-i bine. Eu sunt ortodoxă, sunt creștină, cât am putut am mers la biserică, nu pot. Și eu cred în Dumnezeu și Dumnezeu le dă pătete bune. Na, eu asta cred. Că de n-ar da Dumnezeu, ar fi vai din noi. Adu-mi lemne, atât am ni făcut-o. N-am nimic. Aduc lemne, aduc apă, fac foc, pui pe foc,
Când pot îmi fac de mâncare, când nu mănânc ce-am. N-am porc, n-am găină, n-am nici mâți. Un nepot l-a omorât leamnele când o fă în pădure. O mers cu cai să aducă lemne și-o dat un lemn peste el și l-a dus mort de la pădure, acela de acolo. O fă de 16, de 17 ani. Că eu numai în el am crezut și am mers la biserică și ne-o fă băgat de bine. Dacă nu crezi că o să mă ce Dumnezeu ce-mi dă, Dumnezeu le dă pătete. De mult am avut vacă, am avut câte 2 porci, am avut cai, cu caiul arat în grădină, am pus picioci, mălai, adus lemne cu căruța și am pus pe foc. Și am trăit mai rău, nu focamul, că am pus picioci, mălai, fasole, ceapă, tot felul în grădină. Ora cu caii, cu plugul, n-am avut tractori, cum îs am tractoare. De mult, numai cu caii și cu vaca am trăit și am ținut câte un porc, 2, cum am putut. Na, acelea ne-o fă și mălai am făcut, mămăligă, coleașă noi zicem. Am dus la moară și am măcinat și am făcut coleaș. Amu îți buieci. Eu zic că să dai Dumnezeu să nu se treacă binele ăsta. Că-i bine văd și la școală meream cu o scrijă de ptiță, de mălai, amu le dau cornuri, le dau lapte, câte dau și sătui, cred că ved și pe drum. De mult n-am avut numai la Paști și la Crăciun de grâu. Fără mălai am mâncat. Și am lucrat pământul. Amu, nici noi aveam grădină. N-am avut cui să o deaie să facă fânul. Ce-a rămas iarbă era fân și o tavă și dai la vacă, la cai. Amu nu e aceea. 4 clase atât am avut. 4 clase și credința 4 n-am trecut în a 5-a, că nu mi-a plăcut școala. Îți spun, n-am învățat bine. Nu, atât am făcut. Dar pentru mine e bine, că soțul nu a avut deloc. Și eu am avut 4 clase. Și cred că am rămas în a 4-a, în a 5-a n-am trecut. Am uitat de atâția ani, că-s bătrână rău și bolnavă. Și când mă văd singură aici, mi-e băgat de rău. Că să am ori pe cine am fă la o femeie bătrână încolo-i, în blângerunț. Și nu pot sta
singur aici. E musai să mă duc oriunde, să nu fiu singură. Noaptea e musai să stau. Ce sfaturi? Să credeți în Dumnezeu că este, să ajutați pe cel sărman care nu poate, n-are ce mânca, ori singur ca mine, orecum, să ajutați pe cei năcăjiți. Să vă fie, eu zic, milă de ei.